Sunt Lucian Oancea și din ultimele minute ale zilei de 16 mai 2024 sunt în greva foamei la Piața Victoriei. Vă aștept alături de mine. ¿Qué pasa, señor? Ce faci? Ce să fac? Dai coordonatele cu Păi ți-am dat coordonatele. Ieșirea de la Paris, așa, și traversezi încoace, către Antipa. Antipa e încolo. În niciun caz Antipa nu e încolo. Decât dacă îl muți tu la noapte. Nu, cam așa că mi-era Deci tu te aștepți să fi fost deja în birou de la Palatul Victoria. Ce faci, mă? Muncă. Da? Ești bine? Mă, tu ai făcut acum câțiva ani greva foamei aici? Cât timp ai rezistat? Caută să minimalizezi efortul psihic și să conservezi. Să rămână, mama. Nu. Bine, să rămână. Hai că sunt într-o mică discuție și vorbim mâine dimineață. Bine. Bine, pa, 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 pa. Așa. Deci te-a auzit mama și m-a băgat la conservat via telefon. L-a dat afară de acasă, Teo, și acum ce să facă? Așa zici tu? Da, eu pe asta merg. Bine. Da, deci te-am spus că vor fi mai multe faze. Săptămâna viitoare vine faza 2. Și după aceea mai vedem. Mai sunt câteva zile și trebuie să intru în etapa a doua. Problemele, din câte am înțeles, am vorbit cu Radu, de fapt ți-am și spus, am vorbit și cu alți greviști ai foamei. Perioada critică e ziua 8-a până în ziua 15-a, ar fi prima perioadă critică și cam singura pe care o ating, pentru că nu intenționez să trec de 9 iunie, iar dacă se întâmplă cum vreau eu, ies și mai devreme. Dacă e, putem să punem o perfuzie aici. Ăștia sunt palestinieni sau români care... Palestinieni, români căsătoriți cu palestinieni, rude, copii. Și rămași pe aici. Da. Deci am început pe joi noapte, la ora 23:50. Deci practic am vineri toată ziua. Și azi. Da? De la ora 12 noaptea vineri. Și astăzi toată ziua deocamdată. Băi, câteodată în viață există oportunități, înțelegi? Așa. Și dacă nu le concretizezi la momentul ăla, degeaba. Așa, concret fiind vorbit, Oportunitatea aici. oportunitatea este că actuala campanie electorală pentru europarlamentare băltește, asta este opinia mea, sau a politologului Pârvulescu, pe care m-am văzut astăzi, opinia lui este că lipsește cu desăvârșire. Eu zic că băltește. Și am văzut o fereastră de oportunitate să bag bățul prin gard și să anim lucrurile. Nu știu dacă știi pe Marcel Daraban, care a făcut aici, unul cu barbă. Cred că am ajuns odată. Așa, Marcelos, am vorbit cu Alexandru Popescu, ăla care a făcut la scările de la TNB. Singur pe drum, a făcut o iarnă. Ok, am vorbit cu mai multe persoane, cu ăștia chiar am încredere în ce informații mi-au dat.
Problema este următoarea. Eu, ca să mă pregătesc, adică n-am făcut-o după ureche, am făcut-o, eu zic până acum, bine, om trăi și am vedea cine aduce viitor. Nu încerc să mă sinucid la acest moment, ca să fim clari. Și nici nu încerc să-mi provoc probleme care să fie nerezolvabile. Bun. Revenind. Deocamdată apă, natural. Am înțeles că la un moment dat o să trebuiască săruri de rehidratare și în mod normal sunt de acord să le fac. Așa, și am înțeles că mai sunt niște vitamine care la un moment dat încep să dispară și care trebuie luate. Da. Ca la Marvel, filmele Marvel, mai multe faze. Eu am gândit vreo 5. Deci deocamdată e bine. Sunt pe drumul cel bun. Să vedem la a doua. Deocamdată eu nu consider că din buletinul ăla de vot pot să votez ceva. Mersi mult Să și fie să ai... ușor și să fie cu succes. Vedem? Bă, am mai pariat banca împotriva mea. Hai să vedem dacă de data asta împotriva băncii joc bine. Dacă nu, asta e. Oricum m-am plictisit să fac chestiile mai low profile și mai... Hai să vedem. Ori așa, ori așa. Dacă eu v-aș spune dumneavoastră, eu când ajung la Parlamentul European o să fac bine și nu o să fac rău, puteți să mă credeți pe cuvânt, dar asta nu e un program. Eu consider că oferta partidelor, mă refer de oameni, a partidelor și restul formațiunilor politice, este insultătoare pentru mine. Adică au ales oameni de o calitate îndoielnică. Nu toți. Dar degeaba pui un om ca lumea pe poziția a 6-a și tu ai șanse să prinzi 2 mandate printr-o minune. Deci oamenii de calitate vor intra foarte puțin din partea României în Parlamentul European. Am încheiat faza 1, acum urmează să închei faza a doua peste 2 zile, după care trebuie să vin cu soluția, să încerc implementarea soluției
și să vedem rezultatele. Aia e faza 5. Foarte tare. Dacă atât am adus cap. Mersi mult. Acum, adevărul adevărat să vă spun ceva. Nu o fac pentru mine, că pe bune, n-am niciun câștig. Mi s-a spus de mai multe ori, din partea cărui partid ești. Păi eu dacă sunt împotriva tuturor partidelor și alianțelor de pe buletinul de vot, nu pot fi omul cuiva de acolo, nu-i așa? După aceea ce mi iese? Păi ce să-mi iasă? În afară că... O țară mai bună. Exact, pentru viitor. Mersi mult! Mersi, toate bune! Și baftă! Să fie! Votați anul ăsta? Da, uitați-vă cu atenție! Vreau să te întreb cum ai reluat alimentația. Trebuie să o reiei gradat. Numărul egal de zile de post, la fel să fie trecerea și să zicem dacă ții 10 zile, 10 zile trebuie să mănânci pas cu pas și doar mâncare vegetariană ușoară, porții extrem de mici. Dar nu încep cu supe? Da, încep cu câteva linguri de supă. Există oameni frecventabili sau chiar valoroși, aproape pe fiecare listă de formațiune politică. Dar sunt puși pe locuri total neeligibile, adică nicio șansă. Excepție este la PSD-PNL, sunt vreo 3 oameni cât de cât ok, care vor intra în Parlamentul European. Dar restul e noaptea minții, adică domnul Dâncu. Mi-am depus adeziunea în august 2016 la USR. Eu sunt singurul din România care a avut adeziunea nici respinsă, nici aprobată, timp de 3 ani jumate, până când mi-am retras-o eu. Știu alea, care în revista Cutezătorii. În revista Cutezătorii, în povestiri istorice, în toate ce. Le știu. Dar al meu nu e un documentar, e un fel de ficțiune mai specială. Dar alea le știu, alea sunt foarte amuzante, făcuți ca haiducii ei, adică... Exact, Da. Bine, mulțumesc foarte mult, toate cele bune și succes! Mulți dintre cei care sunt pe listele partidelor au fost deja în Parlamentul European. Păi și dacă ei n-au făcut ceva 5 ani, 10 ani, 15 ani, mai pot să am încredere că îmi spun ei că or să facă bine și nu o să facă rău? Ajutați-mă! Aia n-aveți idee ce-mi fac ea acasă pe ascuns. Ieșiți și protestați că nu e posibil să fie în plină piața culturii pentru mine. Cum e posibil așa ceva? Păi și știați că vin aici și fac circul ăsta și să acceptați asta, mai luați și bani pe deasupra, să datați bani, bă, să datați bani! Care mai claxonat, mă? Tu m-ai claxonat? Ia vină să vorbim! Hai tu pe un să vii să urmești și la obraz, hai tu pe un... Și atunci am zis săptămâna trecută, joia trecută, la ora 23:50, am zis că intru în greva foamei și mi-am propus un plan în 5 puncte. Primul punct a fost o calibrare.
Adică să mă obișnuiesc, pe bune. Cu orice lucru te obișnuiești. Adică dacă n-ai mai fost niciodată, să zicem, la balet, prima dată când te duci la balet, te obișnuiești. Să-ți dai seama unde-i toaleta, cât durează un act de acolo. Sunt anumite lucruri. Al doilea punct, timp de câteva zile am adus argumente de ce nu sunt frecventabile și nu merită să le votez pe cele 12 formațiuni politice. Pentru că degeaba eu îți spun că părerea mea este să nu votezi pe ăia, dar trebuie să aduc și argumente, nu-i așa? Că din gură în weekendul ăsta, cel târziu la începutul săptămânii viitoare, vin cu soluția mea. Că eu nu sunt Gigi contra, eu sunt contra. Nu, vin cu o soluție care este legală, normală. Punctul 4 este să încerc să o implementez soluția mea și al 5-lea punct este să vedem rezultate. Da, foarte drăguț. Eu probabil o să ies din greva foamei după ce nu o să mai fie nevoie de acest gen. Am înțeles. Și unde se postează toate chestiile astea? Pe Facebook. Pe Facebook? Pe Facebook, Oancea Lucian Cristian. Bine. Da? Ce înseamnă la tine greva foamei? Explicăm ce înseamnă. Nu mănânc nimica. Așa. Și stai aici, te-ai mutat aici. Stau în Piața Victoriei, stau în mașină, dorm în mașină, ca să nu plec foarte departe de Piața Victoriei și mă duc la toaletă publică. Astea sunt cele 3 locuri unde pot fi găsit în perioada grevei foamei. Dar nu mănânc nimica. Ce o să fac probabil în zilele următoare deja, pentru că intru în a doua săptămână, o să folosesc săruri de rehidratare. Să zicem că am avut niște informații inside cam cine cum ce fel la europarlamentari. Mă refer cine o să fie pe listă. Nu exact listele care sunt pe buletinul de vot. Dar în mare să zicem că aveam o idee. Și mi s-a părut insultătoare componența de pe acolo și mi-a venit o idee. Și am început să lucrez la ideea aia. Ce șanse sunt după 7 zile? Șanse la ceea ce îmi doresc eu? Întreabă-mă după ziua de sâmbătă, duminică sau luni când dau soluția. Probabil o să o dau sâmbătă, că cred că o să am timp până sâmbătă să pregătesc ce am de spus. Adică eu știu soluția, dar trebuie să o și împachetez cu fundă. Șanse să se întâmple ceva? Deci fii atent, înainte să pornesc chestia asta, eu mi-am dat mie șanse la chestia asta, 1 la mine. E foarte posibil ca mâine, după ce vine Teo, dacă mi-aduce șampon, să trag o fugă până în, asta cum o cheamă, până în Icoanei, să fac și eu un duș ca oamenii pe bune. Vrei ceva? Poate mă văd cu Ferșeta el, că ar trebui să încep să iau săruri. Și a spus că se ocupă el. Ai semnat o declarație? Ministerul Sănătății? Nu, le-am trimis niște mail-uri, mi-au dat și un telefon luni și după care au dispărut în chat. Vezi că vine mama să te bată cu zarul. Când? Să vină și a zis că să chem și televiziunile, că atunci poate te vor băga în seamă. Spune-i că de acum ne apropiem de sfârșit și să rămână acasă, că în iulie o aștept de ziua mea.
acum nu mai văd să mai fac. Acum, nu știu, pot să mă duc să văd eu ce s-a întâmplat. De voie, n-au mai făcut ei să-și asume responsabilitatea, nu știu ce, cu ce nu mai e pe bruce. Mersi mult. Credeți că chestia pe care ați făcut acum, ca individual, Așa. valorează mai mult decât a ieși la protest cu un grup foarte mare care... Am ieșit la multe proteste, ba mai mult am și organizat multe proteste. Apropo, până în ziua de astăzi eu nu mi-am luat nicio amendă. S-ar putea să fie o amendă, să primesc o amendă, pentru că am fost la Leu acum vreo 2 săptămâni, 3 săptămâni înainte de a intra în greva foamei. Și organizatorii de acolo să zicem că n-au fost atât de inspirați. Dar toate protestele pe care le-am organizat eu, indiferent de context, niciunul n-a luat nimeni amendă. Deci asta e lege la mine. Am fost la proteste în care nu am fost co-organizator și au fost proteste de masă. Da, unele dintre ele au obținut mai mult decât ceea ce am făcut eu acum. Și o să rămâi uimit, au fost și proteste de 5.000, de 10.000 de oameni care au obținut mai puțin decât ceea ce am făcut eu acum. Dă câteva trăsături, nu toate. Eu aș vrea să fiu onest. Asta e, cred că de la... Ok. N-ar trebui să spun despre chestia asta de fapt, dar... Așa. Trebuie un om care să poată reprezenta foarte bine ce înseamnă să fii român în Europa. Mulți tineri, inclusiv unii care n-aveau drept de vot pentru anul ăsta, care s-au oprit și au vorbit cu mine. Okay. Mulți pentru mine înseamnă probabil mai mult de 10, poate până în 20. Sunt mulți din punctul meu de vedere. Adică, totuși sunt și oameni tineri care, un alt șoc a fost că mi s-a oferit de 3 ori bani. Credea lumea că sunt cerșetor. Odată 1 leu, iar astăzi mi s-a oferit 50 de lei și 2 lei. Oh. Da? Dar bineînțeles că n-am acceptat și am spus, eu sunt aici pentru cu totul altceva. Din inerție, că n-au citit pancarta. Cine știe, poate după 10 zile mai par și mai tras și mai așa. De ce nu mai iese lumea la protest? Pentru că eu în ultima vreme... Nici n-au prea fost cauze foarte mari, plus gândește-te efortul ca să pregătești un protest, să știi că nu este simplu. Deci un protest, cum au fost protestele cu Roșia Montană, declanșarea lor a durat pregătirea cred că 4-5 luni. Ori sunt la toaletă, dar atunci e rară treaba. Ori sunt aici, mă odihnesc, dorm. Înțelegi? Ori sunt acolo pe baricade. Mai sunt 2 zile și pe aceea vom vedea. Mersi mult! Și eu mulțumesc!
Toate bune. Și mai vorbim. Bună, Vitu! Ai aterizat în România? Sunteți bine? Fac greva foamei. Da, o să-ți explic mai multe. Am așteptat să fugiți voi din țară. Păi, am așteptat să fugiți voi din țară ca să pot să-mi fac de cap. Și în noaptea de marți spre miercuri urmează să încetez greva foamei. Am fost pe o chestie pe europarlamentare și îți explic mai multe când ne vedem. Auzi, îmi permis să mai zic o chestie. Cumva tu ai anticipat o eventuală despărțire, de ți-ai ținut toate cărțile la... Nu am toate cărțile. Cărțile la care ții. Nu, cărțile cele mai multe dintre care țin sunt în continuare la Pipera. Nu toate, o parte sunt în icoane, o parte. Dar mai bine de o treime până... Ai garaj. Da, deci am de unde să duc lucrurile, dar îți dai seama, va fi un chin, un efort. Eu cred că am acolo lucruri de peste 100.000 de euro. Pare ușor să stai 12 ore pe scaun sau să te miști, dar nu e deloc simplu. Am avut niște probleme cu coloana în zilele 4-5 și a trebuit gestionată. A fost din cauza somnului și a unui scaun. M-am refăcut. Am avut și zile bune și zile proaste, majoritatea timpului acolo. Când mă simt obosit, deci eu am avut o săptămână foarte grea, ți-am explicat ce am avut aseară, ce am avut astăzi cu familia. Mă gândesc, eu acum încerc să-mi fac și filmul în cap, cum a reacționat Teo când i-ai spus, eu să intru că presupun că nu știai de la început. Nu știu, decât în seara în care m-am plecat. Și tocmai, cum a reacționat, dom'le, cum adică greva foamei? Comunicarea între noi era dificilă. Chiar în ziua aia, ea a plecat de acasă fără să-mi spună, fără să-mi dea un mesaj, telefon, nimic. Și dar știu că voi aveți niște ani totuși împreună. 20? 20 de ani, ce rău, aveam eu 10 ani. Mă, de dat jos am dat ceva, cred că Dar nu e vorba că la față nu se vede. Eu mă uitam când puneai poză, mă uitam, știi? Dar se vede în privire. În privire se vede suferința corpului, organismului. Deci Să nu mai zic că a venit și chestia asta, că tu acum, nu neapărat că ai suferit, dar au fost și niște chestii, lovituri psihice, la care nu te-ai așteptat și nici nu... Nu era un program. Exact, nu erai nici pregătit. Și asta e greu, asta e nașpa. Mai ales în situația asta. De exemplu, asta e, numai că eu am pus capăt relației pentru că așa era corect. Nu mai am nevoie de încă o piatră de moară acum în viața mea.
Bă, mi s-a întâmplat astăzi ceva, noaptea minții. Pe lângă menageria obișnuită de venit pe la mine, și oamenii ca lumea. Adică sunt amestecați, n-ai de unde să știi care... Nu, suntem bunici prin diversitate. Bă, vine unul, trece de mine, se oprește, se uită la pancardă, îl prinde roșu la semafor, deci rămâne blocat. După care se întoarce la mine și intră în vorbă cu mine. Păi de ce ești aici? Îți dai seama. Povestea obișnuită, îi explic totul. Și când se apropie povestea de sfârșit, n-apuc să o termin, bă, a început să-mi ofere voturi. Bă, da, tu dintre ăștia 4 candidați independenți n-ai unul preferat al tău? Bă, nu, eu am venit cu o soluție. N-am venit cu o țintă, vreau ăla să iasă sau vreau ălalt să iasă. Mie mi-este relativ indiferent ce alege omul dintre cei 4, dar omul trebuie să decidă, nu eu. Bă, nu lasă-mă, dar nu ai tu pe unul preferat? Că am eu voturi. Ok. Și ajungi și tu acolo cu mâncare, cu de astea, cu bani, cu astea și votăm candidatul tău. Bă, nene, eu n-am un candidat al meu, n-am niciun buzunar, niciun candidat. Stai că asta e ce caută și ceilalți. Toată lumea caută un candidat perfect. Ce mai faci? Nu, sentimentul e altul, nu frică. De ce? Ți-e frică că pățești ceva? Nu, dar nu vreau să te văd așa. N-am vrut. Mă, sunt ok. Asta e adevăr, sunt ok. Sunt gesturi extreme, deși par un dur, nu sunt. Nu ești un dur? Nu. Ce ai mai făcut tu? Prostii de ale mele, o carte veche, un tablou nou, mai vindem câte ceva rar. Ai fost la obor? Cum a fost oborul? Am vândut vreo 3 hărți, am vândut niște postere. Ei mă știu pe mine, când dau câte o carte frumoasă, mă sună. Deci bă, nu vrei cu 10.000 de euro? Hai sictir că se pierde semnal aici. Sună a doua oară, dar cu 2000 o vrei? Îți dau 500, bine 7 și... Cam așa de... Mă, ce rău ești. Nu sunt rău, deloc, chiar dimpotrivă. Mă bucur că te-am văzut. Eu nu mă bucur pe nevăzut. Lasă-mă că în 2-3 săptămâni sunt în formă maximă. Bine, sună-mă atunci. Ai grijă de tine. Și mersi mult.